Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru joi, 30 iulie. În continuare se simte luna plină din Vărsător. Este o zi de joi așa cu o tentă de mici mari drame, vești surprinzătoare care apar și e o zi de joi în care toată lumea o să vrea să stea online, să fie înconjurat de oameni. Este, bineînțeles, și o zi în care atenția tuturor va fi îndreptată și spre viitor, da? Însă trebuie să fim puțin prudenți pentru că joi există riscul de grabă, da? Există riscul să reacționăm într-un mod mai dur. Până la urmă este ziua lui Jupiter, Jupiter care e prin Leu, e în continuare aproape de Soare, în continuare face acele aspecte cu planetele mari. Deci poate să fie și o zi de joi în care noi facem anunțuri importante sau în general în lume se pot face anunțuri. Energia feminină poate să fie mai rebelă, uite, poate să fie și o zi de joi în care avem curajul necesar să ne cerem drepturile, să spunem ce ne place și e o zi de joi favorabilă să ieșim din niște situații în care nu ne simțim liberi, da? Că e vorba de o relație, că e vorba de o prietenie, de familie, de un anumit stil de viață. Acum energia generală este judecată, deci e o zi în care vocea tuturor va răsuna prin voi, dar mai mult decât atât poate să fie și o zi de joi în care să avem curajul să împărtășim cu ceilalți o anumită decizie, pot fi tot felul de vești fulgeri care apar și în general să știți că e și despre energia feminină, poate vești legate de bani, poate vești în general legate și de aprecierea pe care cine știe o primim de la ceilalți. Uite, poate să fie și o zi de joi în care ni se arată încă o dată că fiecare om e special în felul său și că nu e neapărat despre puterea omului în sine, ci despre puterea grupului. Da? Și posibil să fie și personaje cărora să nu le prea convine această situație, însă în egală măsură anumite opreliști, anumite blocaje care pot apărea în ziua de joi pot inspira anumiți oameni să facă lucrurile diferit. Da? Bun, deci în continuare se simte luna plină. Dacă n-ați văzut previziunile pentru luna plină, vă invit cu drag să o faceți în aplicația mea. Tot acolo vedeți ce se întâmplă pentru fiecare zodie în parte și pentru ziua de joi. Aveți și previziunile pentru luna august, partea de tarot, partea de horoscop. Ok, din oracol au ieșit multe mesaje. Uite, e o inimă frântă aici. Niște lacrimi. Da? Deci o persoană cu înlăcrimată. Iar apoi avem o călătorie fizică sau mentală, un anunț important. Deci poate să fie și o zi de joi în care primim vești importante legate de călătorii, legate de anumite mișcări pe care vrem să le facem. Iar apoi avem cineva nou intră în viața ta. Avem o iubire spirituală și iubire profundă, afecțiune și grijă. E ca și cum trecem în ziua de joi de la agonie la extaz. Este o zi cu foarte multe revelații și de asemenea poate să fie și o zi în care se întâmplă multe lucruri, apar mici mari minuni. Cine știe, undeva întâlnim pe cineva care ne deschide drumul, care ne deschide mintea, inima. Iar la bază avem luna februarie, da? Care e luna îndrăgostiților. Uite, poate un vânt, o furtună, da? Un val care se simte. Și avem și luna septembrie. Parcă ar fi un termen aici care se închide. Avem cifra 2, cifra 9. Poate și eu să fie și o zi de joi în care se iau decizii importante în sfera relațiilor, mai ales acolo unde planurile de viitor nu prea mai sunt comune. Cam atât în mare parte. Vreau să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie în ziua de joi. Vă invit pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră în ziua de joi, dar și în luna august, pentru că au apărut deja toate previziunile de tarot pentru luna august. Horoscopul apare ușor. Pe rețelele de socializare am postat mici fragmente, da? Dar citirile sunt lungi. Pentru o zodie aveți undeva la 18 minute de analiză pe partea de tarot și pe partea de horoscop avem și acolo în jur de 20 de minute pe fiecare zodie. Deci e multă informație, nu vă mulțumiți doar cu un minut acolo. Puteți să vedeți gratuit, nu-i neapărat să plătiți ceva, da? Aveți acces, puteți să vedeți contra unei reclame. Cam atât. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi de joi cu multe revelații și ne vedem pe aplicație.